Bun, astăzi ne uităm la ceva extrem de practic. Luăm acele cadre europene, care uneori par așa, complicate, și le transformăm într-o veritabilă trusă de unelte. Unelte concrete, gata de folosit în clasă, pentru educatorii care se confruntă zi de zi cu o lume, într-o continuă schimbare. Hai să vedem cum ne pot ajuta aceste ghiduri. Și totul pornește de la întrebarea asta, pe care și-o pune, cred, fiecare dascăl. Cum îi pregătim pe copii pentru o lume pe care nici noi nu o putem prezice pe deplin? E clar că simpla memorare de informații nu mai ajunge. Lumea de mâine e despre digitalizare, despre adaptare rapidă. Deci, marea provocare, cum le dăm elevilor nu doar cunoștințe, ci și acele competențe care să-i facă rezilienți, adaptabili, pregătiți pentru succes, pe bune. Partea bună e că nu trebuie să pornim de la zero. Chiar nu e nevoie să reinventăm roata. Există deja o hartă care să ne ghideze în acest teritoriu nou. E un cadru oferit de Uniunea Europeană care trasează competențele cheie pentru învățarea pe tot parcursul vieții. Și, credeți-mă, e un punct de plecare absolut esențial pentru educația de azi. Deci ce ne arată harta asta? Ne arată 8 competențe esențiale și, atenție, toate sunt la fel de importante și se leagă între ele. Vorbim de alfabetizare, desigur, dar și de multilingvism, de competențe digitale, de cele personale și sociale, mergând până la spirit civic, antreprenoriat și expresie culturală. Gândiți-vă la ele ca la planul de bază, fundația pe care vom construi tot ce urmează. Bun, gata cu teoria. Hai să deschidem prima trusă de unelte, cea digitală. Cred că suntem toți de acord că în ziua de azi competența digitală nu mai e un moft, e o necesitate. Și există un cadru special pentru asta, DigComp Edu, care ne arată pas cu pas cum putem integra tehnologia în mod inteligent și eficient la clasă în fiecare zi. Și partea cea mai faină e că rezultatele se văd imediat. Concret, ce înseamnă asta? Păi înseamnă o comunicare mult mai simplă cu părinții folosind canale digitale. Înseamnă că putem adapta materiale didactice sau chiar crea unele noi, perfecte pentru nevoile clasei noastre. Și mai înseamnă că putem oferi ajutor și îndrumare elevilor mult mai rapid, uneori chiar și după ore. Iar aici e punctul cheie. Adevărata superputere pe care ne-o dă tehnologia este personalizarea. Putem în sfârșit să creăm parcursuri de învățare diferite pentru fiecare elev, adaptate ritmului său, nivelului său, pasiunilor sale. Practic, transformăm clasa dintr-un spațiu one size fits all într-unul cu adevărat inclusiv, unde fiecare copil are șansa lui. Acum să trecem la a doua trusă, care o să ne schimbe puțin perspectiva. Când auzim antreprenoriat, mulți ne gândim la afaceri, la firme. Dar cadrul Entrecomp redefinește complet ideea asta în context educațional. Nu e despre a învăța pe copii să-și deschidă un SRL. E despre a le cultiva inițiativa, creativitatea și, cel mai important, capacitatea de a transforma ideile în valoare pentru ceilalți. Aici, rolul nostru, ca educatori, se schimbă. Devenim un fel de catalizatori. Cum? Păi, încurajăm proiectele care vin de la elevi și îi lăsăm să-și asume responsabilitatea. Îi ajutăm să-și seteze obiective clare, să facă un plan, practic îi învățăm management de proiecte mici. Și, poate cel mai important, îi învățăm că eșecul nu e o tragedie, e doar o lecție, o oportunitate să încerci din nou, mai deștept. Așa construim reziliență. Definiția asta oficială merită subliniată. A acționa asupra oportunităților și a le transforma în valoare pentru alții. Și valoare nu înseamnă neapărat bani. O valoare socială, de pildă, poate fi un proiect pentru comunitatea locală. O valoare culturală, o piesă de teatru, un concert. Ideea e să învățăm pe copii să se uite în jur, să vadă unde e o nevoie și să se gândească, ce pot face eu pentru a aduce o schimbare în bine? Și uitați-vă la contrastul ăsta, cred că spune totul. Pe de o parte, avem învățarea pasivă. Elevul stă în bancă și primește informație. Pe de altă parte, învățarea prin proiecte. Elevul se ridică și creează ceva, creează valoare. Această trecere de la consumator de informație la creator de valoare, ei bine, asta este esența, nucleul acestei abordări. Și ajungem la a treia trusă de unelte, cea pentru viitor. Aici combinăm două idei uriașe: sustenabilitatea, adică grija pentru planetă, și competențele civice. Pentru că scopul final nu e doar să pregătim niște tineri buni pentru un loc de muncă. Scopul e să formăm cetățeni responsabili, implicați, conștienți de amprenta pe care o lasă în lume. Iar competențele de aici sunt absolut critice pentru secolul ăsta. Gândirea sistemică e abilitatea de a vedea
pădurea, nu doar copacii, de a înțelege cum se leagă lucrurile. Gândirea critică e scutul împotriva dezinformării, capacitatea de a-ți pune întrebări. Iar acțiunea colectivă e lecția că marile schimbări nu le face un singur om, ci se fac împreună, prin proiecte de echipă pentru comunitate. Să luăm un exemplu ca să fie super clar. Ce înseamnă să înveți gândire sistemică? Înseamnă să le arăți că gestul ăla mărunt de a pune o sticlă de plastic în coșul galben nu e doar un gest. El e conectat de o problemă globală, poluarea oceanilor. E legat de industrii, de economie. E pur și simplu despre a învăța să conecteze punctele. Ok, știu, ascultând toate astea s-ar putea să pară mult. Copleșitor poate. Dar vestea bună, și chiar e o veste bună, este că nu trebuie să le facem pe toate de mâine. Dezvoltarea asta nu e o destinație la care ajungi și gata. E o călătorie, un proces pas cu pas în care fiecare dintre noi, ca educatori, poate să progreseze în ritmul său. Uitați-vă, de exemplu, la modelul ăsta de la competențele digitale. Ilustrează perfect ideea de călătorie. Poți să fii la început, un începător, care abia descoperă ce poate face tehnologia, apoi devii explorator, încerci lucruri noi, ajungi expert, lider și poate chiar pionier, cel care inovează. Nu contează unde ești acum. Fiecare pas înainte e o victorie și contează enorm pentru dezvoltarea profesională. În final, ce aș vrea să reținem? Că aceste cadre, aceste competențe nu sunt o nouă listă de bifat. Sunt o sursă de inspirație, o busolă care ne arată o direcție clară spre o educație mai relevantă, mai conectată la viitor. Iar călătoria asta, oricât de mare ar părea, începe întotdeauna cu un singur pas. Așa că întrebarea de final e una de reflexie. Ce prim pas, oricât de mic, puteți face chiar mâine pentru a adăuga o nouă unealtă în trusa dumneavoastră de educator?